Vreau să mergem mai departe și să vă spun că SC Datini și Tradiții SRL, împreună cu televiziunea Etno, oferă o diplomă de excelență domnului Tomel Mihailă pentru contribuția adusă la promovarea și valorificarea folclorului românesc și pentru sprijinul dat păstrării datinilor și tradițiilor din România. În aplauzele tuturor, doamnelor și domnilor, îl invit pe domnul Tomel Mihailă. Îi spun bună seara, îi spun la mulți ani și mă bucur că ne întâlnim aici, la Târgu Jiu. Bună seara, la mulți ani. Aceasta este diploma din partea noastră, să o puneți acolo la loc de cinste. Este a dumneavoastră, puteți să o țineți așa, 10 secunde, 1, 2, 3, 4, 5. O iau pentru că trebuie să vă pun la cântat, da? Oameni buni, haideți, la joc, vă ascultăm cu mare drag, succes! Da, vă mulțumesc foarte mult pentru această diplomă, mă obligă mai mult și vreau în mod deosebit să-i mulțumesc domnului Ion Ghițulescu, televiziunii Etno și tuturor prietenilor care sunt în această seară aici. Așa că, dragi prieteni, vă invit la o horă mare să dansăm cu toții. Haideți la horă, ne cântă domnul Tomel Mihailă! Ce pe plac, măi, și le cânt lumii cu dragă, măi. Mi-ale cântece pe plac, măi, și le cânt lumii cu dragă, măi. Ai, ai, mi-a dat viața și copii, măi, și necaz și bucurii, măi. Și câștig, măi, mâine mor, nu iau nimic, măi. Astăzi muncesc și câștig,